întâmplat vreodată să aveți o mănușă singură, fără pereche, stingheră, fără speranță, pe care n-ați mai purtat-o de mult pentru că v-a crescut mâna? Nu voi ștergeți lacrimile, pentru că în acest episod de DIY îți voi arăta cum să transformi această mănușă într-un plover pentru păpuși în câțiva pași foarte, foarte simpli. Haideți să începem! Veți începe prin a tăia degetul mare și degetul mic al mănușii. Apoi veți tăia foarte puțin din vârful degetului arătător și inelar și într-un final mai mult din vârful degetului mijlociu. Apoi coaseți deschizătura rămasă de la degetul mic și de la degetul mare. Și îmbrăcați săbușa. Degetul mare al mănușii îl puteți folosi drept căciulă. Și cam atât și cu acest episod de DIY. Dacă v-a plăcut, știți ce trebuie să faceți, nu vă mai spun pentru că sunteți mari. Pa, pa!